Deci, dacă vorbim de componența acestor venituri, 57,9% sunt totuși venituri salariale. Deci, cetățenii continuă să obțină preponderent venituri din salariu și nu din alte activități. Dacă e să vorbim de cel mai mare venit din salariu care a fost declarat pentru anul 2015, această cifră constituie 9,3 milioane lei. Deci o persoană fizică a declarat venituri din salariu în sumă de 9,3 milioane lei. În anul 2014, cea mai mare sumă declarată ca venit din salariu a fost de 8,1 milioane lei.